Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție astăzi de Lifestyle. Vorbim despre chirurgie, despre tot ceea ce înseamnă metode de înfrumusețare, căci ne privește și ne plac lucrurile acestea, mai ales când e vorba de partea feminină, ca să zic așa. Lângă mine este Radu. Bună, Radu! Bună, Andreea! Medic specialist, chirurgie plastică, estetică și chirurgia mâinii. Hai că am învățat! E bine că am repetat împreună. Sigur. Uite, nu cred că ajunge banda pentru titlul ăsta atât de lung. Corect. Mulțumesc. Dar, da, cu drag, pentru că asta înseamnă că acoperi o mare parte a tot ceea ce înseamnă chirurgie și partea cea mai interesantă pentru femei, aș putea spune în principiu, căci ele sunt pasionate de chirurgie estetică și de injectabile. Ceea ce înseamnă înfrumusețare, ca să spunem așa. E. Dar au început și bărbații. Cu siguranță, cu siguranță. Pic așa din avem destui pacienți. Tot așa cu injectările, nu? Sigur că da, sigur că da. Au început și bărbații și, într-adevăr, deși specializarea este lungă de chirurgie plastică estetică și chirurgia mâinii, că vorbim pentru început de chirurgie estetică și de injectabile, domnișoarele și doamnele se îngrijesc destul de mult cu această nouă îndeletnicire, mai nou și bărbații. Mă bucur asta, pentru că, de ce nu? Atâta timp cât mergi la sală, de ce să nu-ți faci un botox dacă vrei să ai grijă de fața ta și să nu ai ridurile extrem de adâncite? Exact, atât doamnele cât și domnii. Și își fac diverse proceduri de injectabile. De la ce vârstă recomanzi tu practicarea acestor sporturi extreme? Depinde. În principal, toxina botulinică se recomandă să se înceapă de la 21 de ani. De ce? Pentru că mai bine prevenim un rid decât să-l tratăm. Noi avem riduri de expresie la nivelul feței și pe măsură ce noi îmbătrânim, pentru că după 19-20 de ani toți îmbătrânim, chiar dacă urâm să spunem chestia asta, da, exact, nu îmbătrânim de la 40 de ani, îmbătrânim de la 20 de ani, ușor începem să avem niște riduri pe frunte. Ele inițial sunt dinamice, adică zâmbim și ne apare un rid. Dar în timp devin statice și când devin statice și avem riduri pe frunte pe care nu mai putem să le ascundem, deja e cam târziu. Motiv pentru care ar fi trebuit să ne facem ușor o doză mică de toxină botulinică de pe la 21-22 de ani, ca să ne întindem așa un pic fruntea. Pentru menținere, ai spus că mai bine prevenim decât să tratăm practic mai târziu și un șanț care rămâne acolo pe față și nu se mai șterge odată cu zâmbetul sau cu încruntarea, înseamnă că deja avem de lucru cu el, să înțeleg. Exact, pentru că pe măsură ce a trecut timpul și acel rid, să-i spunem, a devenit static și nu mai poate fi șters 100% cu botox, atunci trebuie să adăugăm și acid hialuronic și practic pacienta și-a dublat costul și timpul pierdut în cabinetul medicului estetician de-a lungul vieții. Mai bine facem toxina de la 21 de ani, pielea este întinsă, facem constant, decât să venim poate la 30 sau la 35 de ani și să fie nevoie, exact, nu te încrunta că trebuie să facem puțină toxină botulinică, și să fie nevoie să folosim și botox și la scurt timp și acid hialuronic. Am înțeles. Deci pentru mine este puțin cam târziu și trebuie să le și convins, să înțeleg. Trebuie să venim întâi să faci o doză de toxină botulinică și să vedem dacă rămâne vreun rid pe față și dacă rămâne pe frunte vreun rid care încă să te deranjeze, atunci îl corectăm cu acid hialuronic. Dacă se estompează în totalitate, pentru că din câte văd eu nu sunt riduri prea profunde, arată chiar bine, atunci cel mai probabil doar toxină botulinică. Dacă și la luminile astea mi-ai spus lucrul ăsta, ce să zic, mă declar mulțumită, nu mă pot plânge. La 30 de ani e în regulă, facem fața, în caz de ceva apelăm la domnul doctor și ne îndreptăm. Corect. Cum sunt bărbații în legătură cu toată treaba asta? Cu injectabilele? Sunt foarte curioasă cum abordează ei problema și ce își doresc când vin la tine. Sunt două categorii de bărbați ce vin la injectabile din punctul meu de vedere. Sunt cei pe care nu-i interesează faptul că se află că vin și vin și își fac toxină botulinică, își corectează șanțurile. De obicei, bărbații, problemele cele mai mari după 30 de ani le iau cu ridurile de pe frunte. Știți că bărbații sunt mereu supărați, mereu încruntați și mereu au aceste mici riduri în zona asta și la zona ochilor. Își fac toxină botulinică și de cele mai multe ori, pentru că nu se hidratează prea bine sau poate merg foarte mult la sală și fac sport, au șanțuri nazogeniene care se corectează și ele cu acid hialuronic. Și apoi este a doua categorie de bărbați care vor să-și facă, să arate bine, dar nu vor să se afle. Nu vor să știe nimeni că
că și-au făcut toxină botulinică sau șanțuri și aici, nazogeniene. sunt cumva și cei de vârsta a doua, cumva? Nu, avem de la 30 de ani în sus. Nu contează, dar media de vârstă e undeva pe la 35-40 de pacienți masculini care vin pentru... Care crezi că este motivul pentru care nu vor să se știe că apelează la... Pentru că, din păcate, încă există preconcepții și lumea critică, exact cum acum 20 de ani, dacă o doamnă sau o domnișoară se ducea la chirurgul plastician, era etichetat într-un fel și acum este ceva normal, acum asta se întâmplă cu bărbații. Și probabil că peste 20 de ani o să devină o chestie uzuală, cum este și acum pentru doamne și domnișoare, pentru că nimeni nu se mai uită urât dacă o domnișoară zice că am fost și mi-am făcut botox. E ceva uzual. Acum 20 de ani te duceai la chirurg plastician, aveai o mică etichetă, din păcate. Pentru că, de ce să nu avem grijă de noi? Cum mergi la sală și faci sport să arăți bine, cum te machiezi, cum te bronzezi, poți să mergi să te și injectezi. Pentru tine este deja o normalitate asta, însă ce facem cu acele cazuri care exagerează? Pentru că sunt și multe dintre ele care, ok, se duc și se lasă pe mâna chirurgilor, dar poate că prea mult. Ai vreun caz din acesta căruia ai simțit nevoia să-i spui stop? Am constant astfel de cazuri cărora le spun stop, e cazul să ne vedem peste 2-3 luni sau îmi vin ca și prima pacientă și deja poate buzele sunt extrem de mari și le spun ok, sunt foarte mari, nu mai avem unde să mai injectăm, ne vedem peste 6 luni de zile și dacă peste 6 luni de zile avem unde, mai introducem. Ideea e să nu exagerăm. E ca mersul la sală, știi? Mergem întâi la sală, poate avem puțină burtică, mergem la sală, punem puțin mușchi, după aia mai încă puțin și după aia suntem mai razi decât ușa și deja arătăm relativ grotesc, nu mai arătăm frumos. Sau cu tatuajele, ne facem un tatuaj, 2 și după aia ajungem să ne tatuăm tot corpul și nu mai este bun gust. Așa e și cu injectările. Trebuie să o menținem o linie fină, eu merg pe naturalețe. Nu-mi place să fac nici o augmentare mamară exagerată, nici o augmentare a buzelor exagerată. Cine te vede pe stradă să zică, ok, arată bine, arată tânăr, poate și-a făcut ceva, poate nu și-a făcut. Nu să zică, aoleu, ce și-a făcut. Îți place să, exact. să nu se vadă la modul acela, pentru că un chirurg plastician bun te injectează sau te operează ca cine te vede să nu știe sigur dacă ai fost operată sau injectată. Să zică doar, arată foarte bine. Poate și-a făcut, poate nu și-a făcut. Asta e părerea mea. Ei, uite, iată un punct de vedere interesant și da, cred că asta ar face cumva diferența între medici, nu? Până la urmă, între munca lor. Corect. A ta inclusiv. Și, scuză-mă că te întrerup, și să știi să-i explici pacientei. Pentru că sunt paciente care vin și își doresc din ce în ce mai mult și să știi, e greu să refuzi o pacientă care vrea să-ți dea o sumă de bani. Dar trebuie să faci chestia asta, pentru că la finalul zilei mai bine ai, spre exemplu, 1000 de paciente foarte mulțumite decât 1200 și 200 să fie, știi ce zic? Adică, ok, arăți bine momentan, hai să facem o pauză, vină peste 3 luni, un medic care îți refuză banii și te cheamă peste 3 luni îți dorește binele. Unul care zice, haide, gata, asta îți dorești, treci pe masă, el nu e chiar... nu-ți dorește neapărat binele, ci își dorește mai mult lui binele. Și e foarte bine ca și pacientele să înțeleagă chestia asta și nici ele să nu insiste, pentru că dacă insistă și își doresc, haide, vreau, până la urmă o să găsești un medic care va fi dispus să facă ce-ți dorești tu. Și s-ar putea să nu-ți mai placă atunci. Și sigur nu o să-ți placă. Ai și niște bani în minus care se vor dubla, se vor tripla în funcție de ceea ce trebuie făcut pentru a se repara. Pentru că de multe ori reparațiile sunt mai costisitoare decât dacă ai fi ascultat de sfatul inițial, să spunem așa, că ai adus vorba de implant mamar, iată o altă parte interesantă care privește din ce în ce mai multe femei, se apelează din ce în ce mai des la ele. Care este durata de viață, ce fel de implanturi sunt, care ar fi costurile? Nu pot să zic 100% numere, pentru că n-ar fi o reclamă mascată, dar ca și durată de viață, știu că înainte se spunea 5 ani, 10 ani, nu există o durată de viață stabilită. Ele teoretic sunt garantate pe viață. Dacă tu ai venit și ai spune vreau o augmentare mamară, prima întrebare ar fi: urmează să rămâi însărcinată în viitorul apropiat? Dacă răspunsul este da, însemnând 6 luni, 1 an, 2 ani, atunci poate ar trebui să așteptăm până când faci copilul. Dacă răspunsul este nu în următorii 5 ani, 10 ani sau am deja copil și nu mai vreau, atunci ideea e că ne putem opera fără probleme
Și eu pot să-ți spun că acel implant mamar, dacă tu ai grijă de corpul tău și nu-ți fluctuează greutatea, la 30 de ani să ai 49 de kilograme și la 40 să ai 85 și apoi iară să revii la 49, enorm de mult. Greutatea și cum ne menținem. Exact. Pentru că gândește că acel implant stă pe un țesut al tău. Și dacă tu îți modifici corpul, automat și forma și locul lui se va modifica. Și inevitabil, aspectul nu va mai fi același ce a fost când am introdus acel implant. Deci ele teoretic sunt garantate pe viață atâta timp cât pacienta își menține greutatea și are grijă de corpul ei. Știi că sunt persoane care și la 30 de ani și la 50 de ani arată cam la fel. Și sunt persoane pe care nu le mai recunoști 10 ani mai târziu și atunci automat implantul trebuie modificat, trebuie schimbat. Dar el teoretic e garantat pe viață. Deci nu există să trebuiască neapărat la 5 ani să fie schimbat. Bineînțeles, anual faci ecomamar, faci RMN, vezi poziția implantului, vii la un control anual la medicul care te-a operat. Nu ne-am operat și am fugit, nu mai ne vede medicul, pentru că avem un implant în corp și având un implant trebuie să verificăm poziția lui anual. Deci trebuie și aceste vizite anuale făcute după ce ne facem această intervenție, nu suntem chiar de capul nostru. Ce interdicție avem odată ce ne-am supus la această operație? Păi, o să trebuiască să purtăm o bustieră. Bustiera pe care o suportăm undeva la o 6-8 săptămâni și preferabil încă vreo 4-6 săptămâni noaptea, pentru a avea un rezultat cât mai bun. De asemenea, nu vom ridica greutăți până la 8 săptămâni, după 8 săptămâni nu mai avem așa restricții atât de mari. Și, bineînțeles, să nu ne traumatizăm zona. Adică, eu știu, să ne lovim, să pățim ceva în zona respectivă. Practic, trebuie tratată ca o operație normală. Ca la o operație, gândește la o operație de apendicită. Nu ne apucăm a doua zi și mergem să alergăm sau mergem să facem sport. Chiar dacă este o intervenție chirurgicală în scop estetic, trebuie să ne comportăm de parcă ar fi o intervenție chirurgicală normală și trebuie să avem grijă de noi. Chiar dacă recuperarea este mai rapidă, pentru că tu ești deja sănătoasă când te supui la acea intervenție chirurgicală, tot trebuie să ai un pic grijă. Ce tip de alte intervenții mai practici? Știu ceva de chirurgia mâinii, povestește-ne puțin despre ea și cum te regăsești tu aici, că am așa o vagă impresie că e plăcerea ta nevinovată. E bucuria mea, da, exact. Chirurgia mâinii face parte din chirurgia plastică și de cele mai multe ori nu este practicată atât de mult de chirurgii plasticieni din două motive. Unul este extrem de grea, mult mai grea decât chirurgia estetică și al doilea motiv ar fi că nu este la fel de bănoasă cum este chirurgia estetică, pentru că dacă de 3.000-4.000 de euro pentru un implant mamar toată lumea găsește când își dorește, de 1.000 de euro, 2.000 de euro pentru o intervenție chirurgicală de necesitate la nivelul mâinii, puțin mai dificil. Motiv pentru care nu se concentrează atât de multă lume pe chirurgia mâinii. E fiind și mult mai dificilă, bineînțeles. Dar este într-adevăr plăcerea mea nevinovată și din fericire cazuri sunt foarte multe, pacienți sunt destul de mulți și o rezolv cu succes. Atât partea de acuți, adică traumatismele, cât și partea de cronici, adică sindromul de canal carpian, dupui tren, mă rog, sunt mai multe boli pe care n-are sens să le enumăr în totalitate. Dar e bine că îți faci treaba și totul este cum trebuie și pacienții pleacă fericiți de acolo, că și despre asta e vorba și în meseria asta, dacă nu există plăcere, cred că nu iese ce trebuie. Așa adică e. Nu este categorii pentru toată lumea, asta vreau să zic. Nu este, trebuie să fii extrem de pasionat, așa dus spre obsesie, pentru că timp liber nu prea vei mai avea. Adică dacă nu muncești cam așa e. Adică dacă nu muncești de la 8-9 dimineața până după amiaza spre seara și de multe ori când ajungi acasă mai deschizi o carte, mai citești jumătate de oră, o oră, iarăși de dimineață mai citești un pic, mergi la foarte multe cursuri, nu vei excela, nu este o meserie pe care o să o faci așa doar de weekend. Trebuie să te dedici total, altfel nu vei excela. Și îți trebuie cumva și puțin sânge rece, cred. Cred că îți trebuie sau cred că îl dobândești în timp. Nu pot să zic că atunci când eram mic eram cel mai curajos și dacă vedeam sânge, gata, eram primul care se arunca în față. Cred că îți vine în timp chestia asta. Dacă ai pasiunea spre chirurgie... Deci poate veni și în timp tăria asta, poate veni și în timp. Neapărat de mic. Nu, mie asta, eu cred că ăsta e un mit, că te-ai născut să fii chirurg sau te-ai născut să fii. Eu cred că te antrenezi. Dacă îți dorești și îți place ceva cu adevărat, faci tot posibilul să se întâmple chestia aia.
nu pot să zic că ai anumită caritate, că nu e ca la sport să ai neapărat 1,95 m și 100 de kg sau o anumită constituție atletică. Poți să fii și mic de înălțime și mare. Înclinație cumva. Cred că îți trebuie motivație, asta e cuvântul, adică o motivație dusă așa la obsesie, ca să poți să faci chestia asta 8, 10, 12 ore pe zi, zi de zi, de la 19 ani când intri la facultate până la 60-70 de ani când ieși la pensie. Am destui mentori, să le spun așa, de 50, 60 de ani, 70 de ani și chiar și la vârsta de 50-60 de ani tot nu pot să zic că excelează în timp liber. Adică tot de la 8-9 dimineața până pe la 6, 7, 8 seara muncesc. Și de multe ori... resemnat că așa va continua Da, păi viața ta pentru tine de acum practic încolo. eu mi-am ales viața asta, nu m-a făcut nimeni, nu m-a făcut nimeni chirurg cu forța și ar fi păcat să zic că nu mai îmi doresc sau că nu-mi place sau că sunt pedepsit să nu am timp liber. Le răspunzi clienților și în timpul tău liber? Da. De cele mai multe ori seara. Adică nu am timp în timpul zilei și unii se mai supără, dar v-am scris la ora 12 și nu mi-ați răspuns pe internet. Da, încerc să răspund personal, că așa aș putea să o rog pe colega mea și să-i zic, uite, ia toată lista asta și răspunde-le tu. Dar mai bine aștepți 8 ore și îți răspund personal decât să-ți răspundă altcineva. Și poate să nu-ți dea răspunsul pe care îl corect, aștepți sau care să te ajute. Corect, sau se mai supără că nu le răspund apoi, nu avem o conversație întreagă. Nu prea putem să avem o conversație pe internet. Adică de multe ori primesc o întrebare, răspund, urmează altă întrebare, iar răspund și la un dat îi spun trebuie să vii la o consultație. Adică nu pot să îți scriu pe internet o oră în continuu. Vino să te văd, adică dacă aș face asta n-aș mai putea să mai muncesc, aș sta doar acasă să tastez pe Facebook. Și să dai sfaturi și rețete. Exact. Eventual. Și de cele mai multe ori răspund seara. Când ajung acasă, 7-8 seara, am toată lista cu 10-12 întrebări și încep să răspund la ele. Și, bineînțeles, îi rog frumos să-și lase numărul de telefon ca să-i sune colega mea să îi programeze la o consultație, pentru că e greu pe internet. La o întrebare răspund, dar la o consultație întreagă n-avem cum. E puțin mai dificil, dar e important că îți faci timp și le răspunzi tuturor clienților, pentru că sunt pacienții de-ai tăi sau viitor pacienți, dacă nu. Și e foarte important ca un medic să-ți acorde atenție și să-ți răspundă cât de cât prompt. Normal. În limita disponibilității. Nu pot să las un pacient de la o consultație să răspund pe internet. Ce ne poți spune de rinoplastii? Că și acestea, la fel ca și implantul mamar, ca și aceste injectări, sunt destul de căutate. Sunt, nu? Da, sunt. Din ce în ce mai căutate aș putea spune. Când apelăm la o astfel de intervenție? Când este ea recomandată, ca să zic așa, și nu făcută drept moft? Din păcate, rinocorecția, spre deosebire de augmentarea mamară, este o intervenție chirurgicală mult mai dificilă. Este o intervenție chirurgicală care e mai dificilă atât pentru doctor cât și pentru pacient. Recuperarea de după este net mai grea pentru pacient decât la o augmentare mamară. Dacă la o augmentare mamară, să zicem, la 3-4 ore distanță de la operație, putem să ne plimbăm prin clinică și poate să ieșim puțin la aer, după o rinocorecție cam stăm în pat. O zi până la 2 zile. Ne mai plimbăm noi un pic așa, mergem și la toaletă, dar nu suntem la fel de vioi ca la o augmentare mamară. Motiv pentru care pacienta trebuie să își dorească cu adevărat acea intervenție chirurgicală sau chiar să aibă nevoie, adică să aibă nevoie și de o rinoseptoplastie, adică inclusiv septul ei să fie afectat și ea să nu poată să respire bine, adică să nu fie doar intervenție estetică, să fie poate ambele. Dacă e doar intervenție estetică, atunci chiar să fie deviat nasul, să nu fie un nas 90% normal, are doar o mică cocoașă și am dorit să ne operăm. În cazul ăsta eu îi recomand să vină, să încerce o rinocorecție lichidă, cum îi spun eu, adică cu acid hialuronic, pentru că, într-adevăr, se poate și așa. Da, un 20-30% din ce face o intervenție chirurgicală de rinocorecție poate face și injectarea. Și testăm întâi injectarea, vedem cum suntem, ne place, suntem mulțumită. Dacă pacienta e mulțumită și vrea să rămână așa pe viață, atunci ne supunem intervenției chirurgicale. Rinocorecția lichidă este temporară, ține până la 1 an de zile. Nu ne place, se duce. Vrem să scăpăm mai repede de ea, punem hialuronidază și ne întoarcem cum eram înainte de acea rinocorecție. Și dacă ne-am hotărât, atunci trecem spre intervenția chirurgicală, care este definitivă. Nu mai putem să ne întoarcem dacă nu ne place. Se pot face mai multe, unele după altele? Se pot face și de cele mai... și cazuri care nu au ieșit atât de bine din prima și s-a solicitat o a doua intervenție, poate și o a treia.
se cam practică lucrurile astea când e vorba și de sâni și de peste tot, dar aici este regulă să fie făcut... O să-ți spun și de ce se întâmplă de cele mai multe ori la nas să se ajungă la a doua intervenție chirurgicală. Foarte multe paciente, hai să-ți dau un exemplu, să zicem că tu ai avea acum o nemulțumire legată de nas și ai vrea să îți o rezolvi chirurgical, ca să avem un exemplu concludent. Și tu, 30 de ani, te-ai uitat în oglindă și te-ai obișnuit cu nasul tău. Chiar dacă tu ești puțin nemulțumită de el, de aia vii la chirurgul plastician, dar ești 100% obișnuită cu el. În momentul în care te-ai operat, imediat post-operator, tu o să ai un mic șoc, pentru că toată frumusețea și toată forma feței tale e dată de nas. El e în centrul feței. El, practic, îți dictează frumusețea, în mare măsură. Motiv pentru care nasul tău, chiar dacă va fi mai frumos decât era înainte, te va șoca un pic și nu vei fi foarte mulțumită din prima. Trebuie să îi dai timp. Lasă-l 6 luni, un an de zile, să te obișnuiești cu el. Nu vorbesc acum de cazuri unde nasul este mai strâmb decât era înainte. Avem destule cazuri de paciente, să zicem așa, cu o intervenție chirurgicală eșuată. Nu mă refer la ele. Mă refer la cele care apelează la a doua intervenție. Exact. E o problemă psihologică. Trebuie să te obișnuiești. Același lucru este și la sâni? La sâni avem altă problemă. La sâni, pacienta vine și are poate sânii asimetrici sau sânii mici. Își face acea augmentare mamară și avem ceea ce se cheamă edem reacțional, adică corpul tău se umflă în zona respectivă datorită faptului că a fost traumatizat și datorită faptului că are un implant înăuntru, are un corp străin și el reacționează prin acest edem reacțional, adică umflătură mai mult decât implantul. Și tu practic ai venit cu sânii așa, să spunem, și poate cu implant ar trebui să fie așa. Dar când ai ieșit din sală de operație, când ai ieșit din sală de operație, ele sunt așa. Și te uiți în oglindă și zici, wow, ce sâni mari am și ce frumoși sunt și îmi plac. Îi plac atunci pe moment, dar nu-i mai plac după 6 luni, exact, pentru că după aceea ele revin la forma lor normală. Exact. Și avem problema cum plăceau sânii cum erau după operație. Vai. Aici e altă problemă, tot psihologică. La chirurgia estetică situația asta cu îi explic pacientei dinainte. Sânii tăi sunt așa, vor arăta în medie cam așa și imediat post-operator vor fi mult mai umflați, mult mai mari. Nu te obișnui cu ei așa pentru că vor fi puțin mai mici. Nu mici cum erau înainte, vor fi augmentați, dar nu la fel de mari cum îi vezi în a doua zi după operație. În a doua zi după operație sunt foarte umflați. Nu te obișnui cu ei, că nu asta e forma finală. Forma finală e la 6 luni de zile. Să nu înceapă să-ți placă, că se mai desumflă. Pentru că apoi ajungem la a doua operație. Exact. Exact. Și e foarte importantă consultația. Știi, pacienții încearcă să treacă peste consultație. Eu vreau să vin direct la operație. Nu vreau consultație. Sau că se uită pe internet, pe Google, cum e augmentarea mamară, ia să vedem ce îmi trebuie. Exact. Și consultația, de aia durează o oră. O consultație de chirurgie estetică durează aproape o oră. Tocmai ca să-i poți explica pacientei ce analize trebuie să facă, cum o să arate, să o măsori, sunt N măsurători pe care le faci, inclusiv la augmentarea mamară. Nu pui implantele doar că își dorește ea mărimea aia, pui mărimea care se potrivește pe corpul pacientei și îi expui, inclusiv că o să se umfle, că e posibil să fie ușor asimetrici imediat după operație, unul se umflă mai tare, unul mai puțin. Nu te speria, rezultatul e la 6 luni de zile. Micile complicații care pot apărea, o vânătaie, astea se pot întâmpla. Tu trebuie să le știi dinainte și să-ți asumi că acele mici complicații pot apărea și la tine. Statistic ele apar. În cărți sunt trecute. Din 100 de paciente, spre exemplu, 7 se vor învineți, 8 vor păți complicația asta, 9 asta. Adică e o șansă să ți se întâmple ceva minor, să nu te sperii, dar să le știi dinainte, să nu fie o surpriză după. Dar după sună ca o scuză, nu sună ca o previziune. Legat de semne, îți cer ceva postoperator sau după ceva timp își doresc, nu știu, de cicatrici? Vorbim de augmentare mamară acum? În principal, știi, aici era altă problemă înainte. Înainte sânii când se augmentau, noi avem un șanț inframamar, unde se și face de cele mai multe ori intervenția chirurgicală. Și se dădea incizia fix în șanțul inframamar și se introducea implantul. Numai că atunci când faci chestia asta, ce se întâmplă? Sânul se mărește ca și volum și tăietura din șanțul tău inframamar ajunge pe sân. Și practic în loc să ai o cicatrice frumoasă în noul tău șanț inframamar, pentru că șanțul tău inframamar nou va fi diferit de cel vechi. Înțelegi? Pentru că gândește-te că ăsta este sânul și tu ai aici șanțul inframamar. Dar dacă sânul tău se mărește și tu ai dat incizia aici, atunci incizia o să ajungă pe sân și arată grotesc. Motiv pentru care există calcule matematice în funcție de implantul respectiv.
ci în funcție de corpul pacientei, pe care tu le faci, ca să poți să dai incizia mai jos, matematic, și după ce ai introdus implantul, să ajungă exact în nou șanț inframamar și să nu se vadă. Și automat, la 6 luni de zile, este fix în nou șanț inframamar și este o dungă extrem de fină care se confundă cu șanțul vechi inframamar. Adică deci nu au fost nemulțumite și nu și-au arătat din punctul ăsta de vedere. Nu. Măcar atât. Mă gândeam că cine știe ce idei mai au, pentru că la capitolul ăsta ne place. Odată ce am făcut prima intervenție, cumva vin așa una după alta. Corect. Cred că nu e regulă, dar asta este de datoria ta să le explici și cu cât le explici mai bine, sunt convinsă că le lămurești și că vor ști ce au de făcut. Eu îți mulțumesc foarte mult, Radu, pentru toate aceste informații. Vom mai discuta pe acest subiect, căci arde, ce să-i spunem, este la modă, ca să spunem așa. Face parte din viața noastră și, de ce nu, dacă ține de înfrumusețare, atunci să fie binevenită chirurgia. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu de invitație. Vă mulțumesc și vouă, dragii mei, și ne vedem la o nouă ediție de Lifestyle.